Pentru cei care locuiesc în Irlanda, în Dublin și vor o spălătorie self-wash bună și ieftină în același timp, astăzi o să vă arăt cum îmi fac eu interior-exterior la mașina mea. Interiorul mi-l fac eu singur. Mi-am pregătit aspiratorul, am scos preșurile, o să vă arăt imediat, iar apoi o să conducem la acea spălătorie și acea spălătorie este de tip self-wash, dar este ieftină și calitativă în același timp. Haideți să vă arăt. După cum vedeți, am scos preșurile. Să facem interior-exterior. Tot ce aveți nevoie este de un aspirator. O să aspirăm mașina. Am pregătit aspiratorul, o să trec la treabă. După ce o aspir, conducem către spălătorie și o să vă dau mai multe detalii. După ce am terminat de aspirat, după cum vedeți, am făcut și interior și exterior. Mi-a luat vreo 5-6 minute, depinde cât de grav este mașina voastră, cât de murdară este. După ce ați făcut asta, tot ce trebuie să faceți este conducem către spălătorie și o să vă dau mai multe detalii acolo. Bun, fraților, am ajuns la spălătorie, este foarte aproape de unde locuiesc eu, dar pentru cei care locuiesc în Dublin ar trebui să știți, este Liffey Valley Shopping Center și este foarte aproape. Ei, unde este, să vă arăt acum, unde acolo în partea dreaptă este Tesco, iar în stânga este B&Q. Iar aici este spălătoria. Înainte să intrați la spălătorie, după cum vedeți aici, este zona de alimentare, iar imediat după este spălătoria. Haideți să vă spun de ce aveți nevoie când folosiți spălătoria self-wash. Este ieftină. Când o să parchez mașina acolo, o să vă dau mai multe detalii despre cât costă. În primul și în primul rând, eu folosesc un prosop după ce o spăl pentru a o usca. Un prosop foarte bun. Puteți să o spălați mai întâi și să o aspirați după, doar că foarte important, după ce ați spălat-o, să o uscați și apoi să vă apucați de aspirat. Un aspect, doar un prosop vă trebuie ca să o uscați foarte bine. În rest, pentru interior, pentru bord, pentru din astea, puteți să vă cumpărați tot așa un prosop și soluții de curățat pentru bord și pentru alte lucruri ce doriți voi. Bun, haideți să sparcăm acolo și o să vă dau mai multe detalii și o să vă arăt cum stăm la rând. Aveți perii pentru spumă, turbojet, este destul de puternic. Acum stăm la rând aici ca să intrăm și să o spălăm automat. O dai cu spumă cu apă caldă, frumos, iar apoi o lași să acționeze. Mi se pare super interesant, să moaie și este o spumă foarte bună. Iar după mai plătești încă 5 euro și o clătești foarte bine. Iar la final rezultatul este incredibil. O să vă arăt imediat. După cum vedeți, în dreapta vă spălați voi mașina, iar în stânga vă spăl automat. În stânga o spălare așa repede, cu spumă și cu ceară, 8 euro. Dacă vă spălați voi, 5 euro. Dar credeți-mă că mai bine vă spălați voi decât să vă zgâri sau, eu știu, nu să curăți atât de bine. Uitați, acolo în stânga deja începe și eu spele. Prefer să o spăl eu singur. De ce? Din ce motiv? Pentru că după ce o dau cu spumă, las să acționeze, iar apoi cu perea curăț foarte bine, iar apoi vin cu turbojetul. Este foarte important să o spălați foarte bine. După cum vedeți, am ajuns, plătim, am plătit, frumos, asta e doar pentru card. Și acum selectez
spumă caldă și trecem la treabă. Dau foarte bine peste tot. Important e că e caldă. Și știți ce mă ajută cel mai tare? La jante. Jantele sunt destul de murdare, iar atunci când speli cu spumă și cu apă caldă, perfect. Iar acum tot ce trebuie să fac este să o las să moaie, să frec efectiv tot praful peste tot. Iar acum, după ce am spălat-o, o tragem aici și începem muscarea ei. Bombă! Prosopul frumos, muscarea ei peste tot, deschidem portierile, portbagajul și revin cu rezultatul final. Bun, fraților, cam asta e rezultatul final. Ce ziceți? Se merită? Vă faceți voi cum vreți altceva, nu? Am șters-o cu prosopul. Bombă! Asta e rezultatul final și interiorul. Eu zic că se merită.